Glorie Domnului Iisus. Rugă lui Dumnezeu atunci când mi-a fost mai greu, pe mine m-a ajutat, nici de cum nu m-a lăsat. M-am rugat lui Dumnezeu atunci când mi-a fost mai greu, pe mine m-a ajutat, nici de cum nu m-a lăsat. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, fă ce vrei, Doamne, cu ea. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, fă ce vrei, Doamne, cu ea. Că eu l-am invitat, în casa mea el a intrat. Doamne, eu îți mulțumesc că și pe mine m-ai ales. Casa că eu l-am invitat, în casa mea el a intrat. Doamne, eu îți mulțumesc că și pe mine m-ai ales. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, fă ce vrei, Doamne, cu ea. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, fă ce vrei, Doamne, cu